Bună și bine v-am găsit la Dialectica. Astăzi vom avea episodul al 15-lea, în care îl vom avea alături de noi pe Radu Mateu, student al facultății UNATC. Vom vorbi despre teatrul, vom întreba despre cum îi se pare lui teatrul și despre elementele cele mai importante pe care el le găsește în acest domeniu. Radu, aș vrea să încep prin a te întreba cum ai intrat tu în contact cu teatrul. Am intrat în contact cu teatrul din liceu, din clasa 9. Am văzut un poster în liceu, probabil. Era de la trupa de teatru Experimentalia și trebuia să pregătesc un moment de pantomimă și am impresia că o poezie. Cred că o poezie, am fost și eu acolo, da? A, da, ai fost și tu acolo. Da. Da. Și am fost, mă rog, foarte timorat. Prima dată când m-am urcat pe scenă, nu știu, era un sentiment groaznic, pentru că nu puteam să mă concentrez la ce spuneam, pentru că toți se uitau la mine și era presiunea aia din public. Și nu puteam să mă concentrez. Mi-am luat eu o figură de aia sobră, că aveam poezia Decebal către popor, de George Coșbuc, și eram Decebal, vezi, Doamne. Și am spus 2 strofe, după aia am făcut eu o pauză de aia așa, care, că vezi, Doamne, eu mă gândeam, aveam subtexte, dar de fapt eu blanc, nu mai știam absolut nimic, că mă pierdusem. Uitați tot. Da. Și am zis, pot să reiau poezia? Am reluat-o, prost. După aia m-a pus să fac pantomima, mă rog, nu știu, am făcut ceva cu pescăria, Undița. cu undița, am pescuit o cizmă, m-am încălțat și asta a fost momentul meu de pantomimă. Eram sigur că nu o să intru și culmea că am intrat. Cum, bineînțeles, se întâmplă de foarte multe ori în lumea asta. Am intrat la teatru, prima mea piesă a fost Amorul Zugrav de Molière. Am interpretat un pictor francez îndrăgostit. N-a fost succesul meu din liceu, să zic așa. Însă un an mai târziu am făcut Cavalerul de Ripa Frata din Hangița, de Carlo Goldoni. A fost cea mai bună piesă a mea. Cea mai bună piesă, cel mai bun rol. Nu o să-l uit niciodată. În regia lui Orlando Petrician. După aia a fost un moment de cumpănă. Nu știam dacă să urmez cariera asta sau nu. De ce? De ce nu erai convins de această carieră, de acest drum pe care urma să-l iei? Pentru că îmi plăcea oarecum și pianul. Îmi plăcea, am făcut și 12 ani de pian și vă dați seama că atunci când ai 2 pasiuni, nu știu între care să mergi. Părinții spuneau să merg la ASET, deci clar, nu avea nicio treabă nici cu una, nici cu alta. Nici cu una, nici cu alta. Și nu știam dacă să dau la teatru sau să merg la conservator. Da. Dar a început să-mi placă teatrul din ce punct de vedere? Mie teatrul îmi place pentru că pot să mă expun în alte moduri de gândire. Adică să încetez să mai fiu eu. Să am eu modul meu de gândire. Să atac altfel. Asta s-a întâmplat înainte ca să fie acceptat la UNATC sau după? S-a întâmplat înainte de UNATC. Am văzut, de fapt, ultima piesă pe care am făcut-o la liceu a fost Cerere în căsătorie de Cehov, în care jucam pe tatăl zgârcit, mă rog, Ciubucov, care nu vrea să o lase să se căsătorească cu Lomov, pe fiica lui Natalia Stepanov, mă rog. A fost un rol pe care mi-a plăcut foarte mult, dar din ce punct de vedere mi-a plăcut? Mi-a plăcut și din fapt modul de... Cum personajul s-a aplicat ție însuși. Exact. Și cum arătam eu, costumele sunt extraordinare. Sunt extraordinare. Când nu mai îmbraci blugi, pantofi, tricouri ca în viața de zi cu zi. Îmbraci altfel de ținute. Prin aparență ți se permite să treci într-o altă dimensiune, oarecum. Da, exact. Intri într-o altă lume și e fantastic sentimentul ăsta. Te simți eliberat, te simți oarecum... te simți eliberat și simți că descoperi altceva. Nu vezi așa ceva în fiecare zi. Da, chiar, în viața reală, de zi cu zi. Și e un mod în care tu poți să-ți dai frâu liber sentimentelor, pentru că nu ești judecat cum ești în viața reală.
E un fel de mic paradox, pentru că, deși e o mască, cum s-ar spune, multă lume crede că teatrul presupune o mască, schimbarea identității, Da. este și din acest punct de vedere contrariu, pentru că ți se permite să, cum ai spus, să fii tu însuți, să nu fii judecat, să poți să pui pentru prima dată și într-un moment în care să creezi un moment în care chiar ești tu însuți fără să te lipești de orice altă constrângere exterioară. Da, exact. Și asta m-a atras până la urmă. M-a atras că în teatru nu pot doar să cânt, doar să cânt la pian, că atunci când cânti la pian asta faci, doar atât. În teatru poți să fii fotbalist, poți să fii doctor, poți să fii pianist, poți să fii scriitor. Și sunt atâtea lumi. Și sunt atât de mișto. Cu toate. Atât de mișto. Da. Dacă ai răbdarea până la urmă să le cauți, să le descoperi. Mai ales că cred că din cauza rațiunii de a face spectatorul să se simtă bine, să fie cuprins în modul de viață al personajelor, atunci când un personaj este pus în scenă, sunt arătate din el punctele cele mai interesante, cele mai evidente, cele mai puternice caracteristici ale personajului respectiv. Pentru ca el să devină memorabil. Ai spus că Cavalerul de Lifa Apurată a fost cel mai rolul tău preferat. Da. Ne poți spune cum reușește un actor să-și transpune emoțiile pentru a crea un personaj cât mai veridic? În primul rând, înțelegându-l. Asta se face printr-o lectură repetitivă, adică Constantă. Constantă, exact. Ai un text și îl citești de mai multe ori. Dar nu doar îl citești. Intri în el, pătrunzi în el. Și fiecare replică aia, eu văd în fiecare replică o emoție, un gând ascuns. Fiecare replică are un gând ascuns. Nu, aproape niciodată, uite, de exemplu, eu văd o replică. Salut Matei. Nu e doar un salut Matei, adică salut Matei. Poate să fie ceva ascuns, adică eu zic salut bă Matei. Dar am un gând. Se vede gândul ăla. Am un gând. Și fiecare replică are un gând. Și citindu-l de mai multe ori, descoperi chestii noi. Poți să descoperi și gestica personajului doar citind o replică. Poți să-ți dai seama de gestica lui și din relația lui cu personajele. Cum se poartă cavalerul cu Hangița? Cum se poartă cavalerul cu marchizul? Cum se poartă cu contele? Cum ne purtăm și noi în viața de zi cu zi. Eu mă port cu tine într-un fel, că ești prietenul meu cel mai bun. Eu mă port cu alții, mai distant, cu părinții, altfel. Sunt alte relații. Tot timpul sunt alte relații. Și așa sunt și personajele. Personajele vin din noi. Noi nu facem măști, noi nu ne facem teatru. Asta e de fapt cea mai mare greșeală, că cred că la teatru toți se fac că fac. Dacă te faci că faci, nu existi, nu ești interesant. Dacă crezi și dacă simți personajul și dacă tu vrei să transmiți ceva prin replicile alea, atunci tu existi ca personaj și ca persoană. Oarecum trebuie să înveți un rol atât de bine încât să-l iei în tine, să-l înțelegi, cum ai spus tu, să-l aduci la nivelul tău, iar apoi să-l dai lumii înapoi ca personajul respectiv. Exact, da. Tu îl prelucrezi și tu îl oferi. E ca, pui o prăjitură la cuptor, se face și eu ți-o dau, eu ăla care a gătit-o, îți dau și asta e preparatul meu. Da. Asta e produsul finit. Să zicem că scriptul ăsta, scenariul este rețeta, personajul pe care îl iei în tine este modul de a face acea prăjitură și prăjitura pe care o oferi este produsul finit, reprezentația personajului tău pe care ai putut să-l creezi pentru public. Da. La astfel de idei, la astfel de gândiri și sentimente pe care ni le expui acum,
Există ceva care te-a făcut, te-a schimbat citind vreo teorie, vreo metodă de înțelegere a teatrului care te-a făcut să ajungi la astfel de gânduri? Eu l-am citit, studenții de la actorie îl citesc pe Stanislavski în primul an. Bine, în primul an, poți să-l citesc pe Stanislavski oricând, dar noi cu asta, până la urmă. Da. Noi cu asta începem, adică asta e baza Biblia actorului, adică Stanislavski ce spune el cel mai important pentru un actor este să se pună în situație. Eu acum sunt în situația, să zicem, un talk show, nu? Adică eu vorbesc cu tine, suntem la o masă, dezbatem subiecte, asta e situația. Situația talk show. Da. Doar că aici ești și tu însuți, adică nu ești numai... Nu e numai aici sunt eu însumi, da. nu sunt un personaj. Da. Dar când faci un personaj, adopți un mod de gândire diferit, asta una, și te pui într-o situație necunoscută ție. Că nu poți... Uite, de exemplu, o situație aparte. Macbeth, al lui Shakespeare. Este pus în situația de a omorî un rege, pe regele Scoției, care este și Macbeth pentru rege, este și supus, și rudă, și gazdă, și el vrea, cu tot din adinsul lui, vrea să obțină coroana, vrea să fie rege și nu poate altfel decât să-l omoare. Și tu te pui în situația lui, cum ar fi dacă ar fi. Cum ar fi tu, Matei, dacă tu ai vrea să fii regele României, să zicem. Da. În cazul în care ar fi monarhie. Așa. Cum ar fi tu, Matei, să-l asasinezi pe Iohannis, care nu e rege, e președinte. Da. Dacă ar fi rege, să Dacă zicem. ar fi rege, Iohannis, da. Așa. Cum ar fi dacă tu l-ai asasinat pe el? Vorbim acum de procesul de gândire dinainte sau de pur și simplu de actul de a o face? Procesul de gândire dinainte, pentru că Macbeth are o frământare, el vrea, nu vrea, e frică, nu poate. E conștiința care îl împiedică, care îl trage înapoi. Dar el vrea coroana, e ambiția lui, e dorința lui cea mai mare. Recunoști în tine suprapunerea dintre conștiința ta pe conștiința personajului? Da, recunosc. Pentru că în crearea personajului, o mare parte face o analogie foarte mare cu ce ai tu, ce conții tu. De exemplu, dacă personajul ăsta e ambițios, da? Vrea ceva. Găsești ambiția asta în tine? Care să propulseze acel sentiment. Exact, ca să fie cât mai real, ca să te folosești de emoții concrete, emoții reale pe care tu le ai în tine. Ai ambiția asta și dacă o ai, folosește-o. Florin Zanfirescu ne spunea totuși că nu ne jucăm pe noi în teatru. Nu suntem noi înșine. Personajul este mai decât noi. Adică dacă personajul este ambițios, și eu sunt ambițios. Eu nu mă joc pe mine ambițios. El e mai ambițios. El e mai ambițios. Mai. Ca să se observe diferența asta, știi? Între personaj și cum ești tu. Deci în teatru, oarecum, personajul dublează persoana. Personajul, da, amplifică. Te folosești tot de natural, tot de organicitate, dar o dublezi, o bagi mai multă energie și mai cu zvâc, știi? Să fie mai. Oarecum, evidențiezi numai acel sector din tine care se potrivește acțiunilor personajului. Da, te folosești exact de toate informațiile tale în construcția personajului. Toate informațiile pe care le ai tu ca să dai nuanțe, să creezi autenticitatea acelui exact, personaj. Exact, da. Astfel, crezi că teatrul poate... Nu știu, eu am impresia că de obicei, cum ai spus mai devreme, că îți oferă libertate. Teatrul, am pomenit că, deși e o chestie e un lucru care presupune măști, te ajută să fii tu însuți cât mai mult. Da. Cum crezi că tu vrei să spui lucrurile pe care le spui? Adică vrei să consideri că sunt relevante pentru tine însuți? Sunt relevante pentru tine actorul decât pentru tine personajul? Lucrurile pe care le gândești și le
arunci în scenă? Orice spune personajul este important. Pentru că noi ca oameni nu spunem lucruri de care să nu ținem cont. Nu spunem lucruri degeaba. Pe ei, pe personajele pe care noi, actorii, le interpretăm, îi costă. Își spun niște... Bucăți din ei. Exact. Își pun niște bucăți din ei și spun, de fapt, niște gânduri de ale lor care vin cu niște emoții, niște sentimente. Orice lucru este important. Nimic nu e gratuit. Nimic nu e gratuit. Nimic, niciodată. Nimic nu e degeaba în lumea asta până la urmă. Adică totul e cu un scop. Totul e cu... E o pasiune? E o pasiune să încerci să refaci cât mai bine un comportament dintr-un personaj? Este o pasiune, da. Pentru mine este o pasiune. Chiar este o pasiune să descoper alte moduri de gândire. E absolut fascinant. Mie chiar îmi place chestia asta. Poate fi un stil de viață? Da, Teatrul? da. Da. Consider că un om care, să zicem, e la teatru, cum ești tu, și care trece prin atâtea lumi, cum ai spus, prin atâția oameni, încearcă... Personajele pe care le înveți sunt oarecum niște filtre prin care tu treci și le iei exact noi caracteristici ale lumii respective, le iei cu tine. Da, exact. Consider că te îmbogățesc? Da, da. Spiritul de observație. Tot timpul. Actoria îmbogățește. Actoria chiar te îmbogățește. Adică eu, de exemplu, trebuie să învăț să sar coarda săptămâna asta și m-am apucat să sar coarda. Și chiar sunt pe drumul bun, zic eu. O să învăț să sar coardă. Deci mă îmbogățește cu ceva. E o lejeritate pe care o câștigi, adică ești în fața sute de oameni. Da, da, da. Dar lejeritatea asta vine din experiență și din multe greșeli și din mult... Să te dai cu capul de pereți de o grămadă de ori. Cum spunea, ca să nu te mai doară a 101-a oară. Spunea un actor faimos că să fii actor e să dai în capul de pereții tăi dinăuntru sau... Nu, Al Pacino Pacino zicea că e o nebunie să fii actor, dai cu psihicul de toți pereții. Exact. Mi-aduc aminte că mi-ai spus odată și ți se părea foarte interesant. Da, pentru că până la urmă, da, te simți așa. Te simți când citești un text, da, ești la nu prima lectură, să zicem. După 2 săptămâni de lectură, tu trebuie să animezi toate replicile alea într-un spațiu gol, cum zice Peter Brook, spațiu gol fiind reprezentând scena. Și te duci acolo, n-ai nicio idee, adică te duci, deci nu vezi nimic, e doar scena aia goală și nu știi ce să faci. Și te văd o grămadă de oameni la repetiții. Că nu mai vorbesc de spectacole și de altceva. Și nu știi ce să faci și te simți inhibat acolo. Dar încerci, știi? Încerci să creezi trasee, să te arăți de fapt pe tine, numai că te folosești de așa zisul personaj care este masca și care nu ai fi tu. Dar de fapt personajul ăla e tot din tine. Că gândurile și emoțiile pe care le exprimi sunt ale tale, nu sunt ale altui. N-ar exista fără tine. Nu există, adică doar dacă faci gen... Dar nici acolo, nu cred. În comedia de la artă, când ai măști și faci o gestică, o mimică... Orice om, orice apariție omenească, orice fel de mișcare, totul denotă o subiectivizare a personajului, a faptului că, cum am zis, îl iei în tine și cred că le păstrezi totuși. Le păstrezi chiar și după ce ai terminat spectacolul, chiar și după ce ai terminat reprezentația și toate reprezentațiile pe care le avea pentru un anumit tip de spectacol, cred că și după aia le continuă să le ai în tine. Ca niște reflexe, așa. Ca niște reflexe și ca niște mici oglinzi. Adică te gândești că ai fost și personaj. Ai fost și tipul ăla de om. Cum ai fost în personajul ăla. Da, și chiar te gândești cu bucurie când privești în retrospectivă. Dar că poți oricând să te folosești de ce ai făcut în trecut în orice moment.
de orice personaj pe care l-ai interpretat, să te folosești de el și în viața reală. Dacă e să o luăm așa. Din punctul de vedere al modului de a gândi. Un ultim punct astăzi, Radu, importanța teatrului în lume. De ce consider că de ce e o artă în primul rând și de ce e important în lume? E importantă ca să ne scoată Spune. Da. dracului din telefoane. Să tot timpul tot stau așa și mă enervează groaznic. Mă enervează pentru că asta înseamnă inhibiție. Teatrul înseamnă dezvoltură, larghețe, libertatea gândului, libertate de a vedea lumea cu alți ochi, nu cum ni se impune să o vedem. Noi trebuie să mergem la teatru pentru a ne educa și pentru a ne elibera de închisoarea asta care e reprezentată acum de gadgeturi și de lumea asta a tehnologiei. Trebuie să revenim la oameni. Trebuie să revenim la oameni. Știu că eu am un minifix. Un minifix, să zicem, cu chestiile astea, dar pe mine chiar mă afectează lucrul ăsta, pentru că eu nu consider că mijloacele astea de socializare sunt de socializare, sunt de antisocializare, pentru că cu cât vorbești mai mult, dispar reflexele naturale. Dispar reflexele naturale și nu sunt emoții. Adică sunt emoții, dar persoana căruia îi trimiți mesajul respectiv primește emoția aia? Te bucuri de emoția pe care o primește persoana respectivă? La fel de mult cum te bucura în viața reală? E un substitut care înjumătățește sau chiar mai puțin reacția persoanei respective. Da, și zic de chestia asta pentru că, până la urmă, emoțiile oamenilor și sentimentele, de fapt, au legătură cu teatrul. Că pe scenă noi chiar ne folosim de gândurile noastre și de emoțiile noastre. Noi existăm acolo, în viața reală. Noi ne folosim de viața reală și de tot ce ne înconjoară, de cărți, de tot ce vedem, de natură, de copaci. De astea au vreo relevanță. Ce e interesant la chestia asta? E o bucată, nu știu, e ca o... Nu știu. Nu e nimic. Ce e asta? Cum se simte o carte când o citești, când o răsfoiești, când îi simți foaia, când îi simți coperta, când e ceva viu aici. E altceva decât asta. Chiar dacă asta ne oferă tot, vrem tot ce vrem, și muzică, și internet, și tot. Ne lipsim de plăcerea de valca lucrurilor. Ne lipsim de... Da. Și ne pierdem simțurile oarecum. Nu ne mai folosim... Unde e tactilul? Unde e olfactivul? Unde sunt simțurile noastre? Înainte o apreciam o carte după cum se simțea, după cum fiecare pagină... Exact. Ne bucuram de tot ce vedeam. Și era altă bucurie, nu știu, adică... N-am trăit în perioada aia, dar mă gândesc că dacă aș fi trăit, probabil că aș fi fost mai fericit. Probabil că de asta oamenii sunt nefericiți. Că sunt... Până la urmă, sunt departe de teatru, că nu mulți se duc. Sunt foarte puțini care merg la teatru. Dacă ar merge mai multă lume la teatru, ar vedea emoții, ar vedea sentimente. Bine, la piesele bune, că sunt multe spectacole, nu comentez. Dar dacă ar merge la teatru, ar fi mai umani, ar fi mai reali. Ar ști să relaționeze mai bine, să trăiască mai frumos. Asta e important. Teatru te face să trăiești. Te dezvoltă până la urmă și ca spectator, nu numai ca actor. Te dezvoltă. E o lume pe care o descoperi și care are multe să spună. Da, exact. Și ca să încheiem îți mulțumesc din suflet, Radu, că ai fost aici. Îți mulțumesc și eu. A fost o reală plăcere să aud lucrurile acestea și cred că fiecare ascultător se va identifica în ceea ce tocmai ai spus și chiar dacă cu mari măsuri, sunt sigur că o să fie auzit și o să conteze ce ai zis. Ca să încheiem pe o notă plăcută, vă spunem că să mergem la teatru. Noi vă mulțumim
și vă așteptăm data viitoare.